Vele lui Păcală. Scenariu radiofonic de Tudor Mușatescu. Și el stă la umbră și cântă din fluier. Ce vreți, fraților? Păi te căutăm de azi dimineață. Păi cine caută, găsește. Și de ce mă căutați? Încă trebuie să vedem ce facem cu vaca. Care vacă? Pe care vacă? Joiana, pe care ne-a lăsat-o taica moștenire la câte trei. Ori te-a bătut umbra la cap de nu mai înțelegi. Joiana, păi de ce nu-i spuneți pe lume ca să știm despre cine e vorba? Și ce cu ea? Trebuie să o împărțim frățește, așa cum a lăsat taica cu limbă de moarte. Că așa o vacă singură cu 3 stăpâni nu se mai poate. Asta așa e, da. Nu poți să împarți un pai la 3 măgari. Tocmai de-aia. Fiindcă n-avem cum să o rupem în 3 ca pe lipie, eu cred că vaca mi se cuvine mie. Ca fratele vostru cel mai mare. Nu se poate. Păi dacă e vorba să o ia numai unul dintre noi, atunci mi se cuvine mie. Că eu am mult-o de când o avem. Ca să bei jumătate laptele din șiștar, da? Ei, ba nu, că era să vă las să-ți mântâniți voi. Eu zic fraților că cel mai bun lucru e să o tăiem și pe urmă să o împărțim în 3 părți. O parte trupul o iau eu. A doua capul o ia el. Așa? Și partea a treia, coarnele, copitele și coada, îi le dăm lui Păcală. Nu, eu nu primesc, că nu-i drept. Cum nu privești? Nu. De ce să iau 7 părți și voi numai câte una? Cum? Care 7 Care părți? 7? Păi, odată 2 coarne, fac 2 părți, nu? Da. Și cu 4 copite, 6. 6. Și cu coada una, nu fac 7. Așa e, are dreptate după judecata lui. Atunci nu mai tăiem și gata. Și ce facem? Eu zic să o lăsăm pe Joiana să-și aleagă singură stăpânul. Ce ziceți? Adică pe ăla pe care l-o împunge mai întâi cu coarnele a lui să fie? Nu așa. Până de seară, când se întoarce Joiana de la păscut, ne facem fiecare, după cum ne-o pricepe, câte un ocol în bătătură. Lăsăm poarta deschisă și în ocolul căruia va intra, a aceluia să fie. Mă rog, din partea mea fii și așa. Tu ce zici, Păcală? Dacă voi doi ziceți că așa e bine, bine să fie. Va să zic că ne-am înțeles, da? Ne-am înțeles. Să batem atunci palma, fraților, și să... Iată-ți. Așa. Până seara, cei 2 frați mai mari și-au făcut în bătătură, unul în dreapta și celălalt în stânga porții, câte un ocol din țăruș de toată frumusețea, plin de lucern, fân din cel mai bun și alte bunătăți. Numai Păcală și-a făcut tocmai spre fundul curții o sărăcie de frunzară încropit din ramuri rupte dintr-un pom de pe acolo și fără niciun fel de nutreț ademenitor înăuntru. Acum, cei 3 frați s-au așezat fiecare în ocolul lui, așteptând pe Joiana care se întoarce cu cireada satului de la pășune. Uite și Joiana noastră! Dar de ce s-o fi oprit în drum și să uită așa ca vițelul la poartă nouă? Ei, fiindcă vede ceva deosebit, ocoarele noastre, și se gândește în care să intre. Hai, Joiană, băculeană! Vin la mine în ocol să-ți dau iarbă pe sprânceană și un drop de sare albeață să-l mănânci ca pe o dulceață! Ba mai bine vin la mine! Ei, hai, nu fi năroadă, că doar eu te-am muls pe tine și ți-am smuls șulin din coadă. Ce, Joiană, nu vezi bine? Vino în ocol la mine! Fă-te încoa, Joiana mea! Firai tu să fii de vacă, nătântoală, prostănacă! Vedea-te-aș fiertură moală, că l-a lăsit pe Păcală! Vedea-te-aș făcută chingi și la Iarmaroc o pingi! Bine mi-ai venit, Joiano, fiindcă tu știuși, Vicleano, că la mine ai aleasă frunză crudă cuculeasă, frunză dulce, timpurie, de aia care-ți place ție. Ne luași vaca, Păcală, ai?
ea m-a luat pe mine. Și acum ce ai de gând să faci cu el? Păi mâine de dimineață mă duc la târg să o vând. Că eu mi-am pus în gând să plec în lume și mi-e greu să umblu cu Joiana după mine. Să fi fost câine ciobănesc, mai mergea, da așa. Și Păcală s-a ținut de vorbă. A doua zi, dis de dimineață, a legat de câtul Joianei un căpețel de funie și a pornit cu ea spre târg, scurtând drumul prin pădure. Na, na, na! Na, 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 na! Păi, ce ne facem, Joiano, tată, că vine furtuna și ne-a prins taman aici în mijlocul pădurii? Hai să ne adăpostim sub fagul ăsta până trece vigilia. Așa. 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 Pe tine te leg de el, să nu te ia vântul, că ești cam pirpirie. Și eu mă lungesc sub tine să nu mă facă ploaia ciuciuletei. Ce bine e să stai așa lungit pe iarbă moale și crudă. Și ploaia asta trage asupra. Ascultă, Joianu. Ei, Joianu, dacă mă prinde somnul, să ai tu grijă să nu mă furie cineva. Așa. Joiano, mi se pare că am ațipit. Hă? Nu așa de mult, cum zici tu. O clipă numai. Și-am visat că vorbește cu mine fagul ăsta sub care stăm. Nu. Cum? N-ai visat, Păcală. Eu vreau să vorbesc cu tine. Cum? Dumneata? Nu știam că fagii vorbesc ca oamenii. Nu toți. Eu însă sunt fermecat. Așa da. Și ce vrei să vorbești cu mine? Am auzit că vrei să vinzi vaca. Da. Ea spune, cât vrei pe ea, că aș cumpăra-o eu. Păi, dumneata cât dai? 10 galbeni, că mai mult nu face. 10 galbeni? Vezi de treabă, ce vrei să râzi de mine? 15, poftim. Ascultă, nene, te văd falnic. Nu e frumos să râzi de mine. Îți dau 20. Nu se poate, nu. De ce? Fiindcă vaca nu face decât 5 galbeni, că e slabă și bătrână. Bine, mă, Păcală. Văd că ești un băiat cinstit și îți cumpăr vaca. Bine. Dar banii ți dau după asfințitul soarelui. Aha. Vii cu vaca și îți dau cei 5 galbeni. De ce să mai viu cu ea dacă tot e aici și ai cumpărat-o, nu? Ți-o las și diseară viu după bani, hă? Și acum că tot a trecut furtuna,
Mă duc să le spun și fraților mei că am vândut vaca mai repede și cu preț mai bun decât mă așteptam. E aproape miezul nopții. Cei doi frați ai lui Păcală au încuiat ușa și s-au culcat pe laviță. Și acum, după cum auziți, sforăie de parcă ar avea zbârneitori în nas. Fraților! Deschideți! Eu sunt Păcală! Deschideți, fraților! N-auziți, băi! Deschideți! Ce? Frate meu, bate cineva în ușă. Cine vii acum la miezul nopții? Eu sunt Păcală, am venit cu banii de pe vacă! Nu mai spune. Ce mai poftă să râzi de noi? Bine v-am găsit, fraților! Bine ai venit. Unde sunt banii? Bani, Uite, i-am băgat în sân, că n-aveam în ce să-i aduc. Galben adevărați. Și nu 5, un morman am adus. De unde i-ai furat? Cum era să-i fur? Mi-a dat fagul pentru vacă. Păi ziceai că ai vândut-o pe 5 galbeni și văd că ai adus o comoară. Da, fiindcă fagul a vrut să mă fure și a fost pedepsit. Ce tot îndrugi acolo, bă? Vorbește lămurit. Ori ai mâncat ciuperci otravite prin pădure și ți-ai pierdut mințile. Stați să vedeți cum a fost. Când am ajuns la fagul care cumpărase vaca, Așa. Joiana nicăieri și fagul mut. Am venit să-mi dai cei 5 galbeni pentru vacă, zic. Da. Scârți, Scârți? zice el de cură trosnind din crengi. Niciun scârț, zic eu, banii. Sau dacă nu, să-mi dai vaca în tărât, nu? Așa, sigur. Scârți, zice el iarăși. Ia uzi, bă. Dacă am văzut eu că în loc de bani vicleanul se scârție la mine, m-am pus cu toporul pe el să-l pedepsesc ca pe un hoț de codru ce se afla, nu? Așa. Și dă-i, până am dat de o scorbură, pe fundul căruia strălucea o grămadă de galbeni. Ăștia pe care i-am adus să-i împărțim frățește. Ce? Vrei să împarți comoara cu noi? Da. În 3 părți? Nu, nici vorbă de așa ceva, fraților. Eu iau numai cei 5 galbeni care mi se cuvin pentru vacă și restul al vostru să fie. Că eu plec în lume să o cutreier, să-i cunosc cu oamenii și să-i văd frumusețele, nu? Fraților, rămâneți cu bine și să ne vedem sănătoși. Cu bine, Păcală! Cu bine, Păcală! Ne aflăm într-o duminică. Pe ulița unui sat dinspre Dunăre, oamenii s-au adunat la sfat. Păcală, care tocmai trecea pe acolo, s-a oprit ascultându-i ce vorbesc. Toată vara i-am muncit bogătanului, alege sar praful de el. Și când m-am dus să-mi cer dreptul, mi-a dat bice pe spinare în loc de bani. Și mie asta iarnă când mi-a fost copilul bolnav, mi-a dat niște bani cu dobândă. Și acum, fiindcă n-am putut să-i plătesc toți, mi-a luat bordeiul și m-a lăsat pe drum. Bună ziua, oameni buni! Mulțumim, dumitale, Flăcăule. Dar ce vânt te aduce pe la noi prin sat? Păi, omul se caut de lucru. Și de unde ești de fel? Apoi, dintr-un sat de la munte. Și cum te cheamă? Ion. Dar toată lumea pe la noi îmi zice Păcală. Că mie, de când eram mic, mi-a fost drag de glume și de păcăleli. Ei, Flăcăule, nouă aici în sat nu ne arde de glume. Ne omoară jăcmănoiul, bogătanul satului. Da, vă auzi și eu vorbind, dar nu-mi vine a crede cum chiar așa.
Și ce ai auzit tu e nimic față de câte ne face. Ne ia și cenușa din vatră, cu fel de vicleșuguri. Și de dat n-ar da un colț de pâine la nimeni. Da, și dacă îndrăznești să crâcnești, îți mai ciuntește și trupul. Că numai așa se învoiește. Uite, flăcăul ăsta pe care îl vezi. Uite, aici, cu nasul tăiat. El l-a tăiat, bogătanul, cu briciu. De ce? Fiindcă așa ne-a fost tocmeala când m-am băgat argat la el. Adică cum? Cum? Lămurește-mi și pe mine, nu înțeleg. Uite cum. Când te bagi argat la el, Jecmănoiu îți spune așa. Bine, te iau argat. Îți dau casă, mâncare și simbrie, cu o învoială însă. Să nu te superi niciodată, că dacă te superi, nu-ți mai dau nimic. Și stai și nasul, ca să te înveți minte, să nu te mai superi și altă dată. Și dacă m-ai supăra eu, să-mi tai tu mie nasul. Și te-ai supărat? Păi cum era să nu mă supăr dacă m-a ținut la muncă 3 zile nemâncat? Păi da. Și dacă m-am supărat, mi-a tăiat nasul cu briciu, așa cum ne fusese în voială. Și-a râs de tine, ticălosul. E, lăsați-l pe mine dacă e așa. Și unde stă jecmănoiul ăsta, oameni buni? Uite acolo, în casa alea mari. Dar ce ai de gând să faci? Vreau să mă tocmesc și eu argat la el. Să auzim de bine, oameni buni! Care bați în poartă, mă? O, burju, pâine! Hai, dobălește câine, că dacă mi dau eu la ei, muși! Taci, mă, că te lauzi. Din, băi, hai ducu, mățușu, marși tu, marși. Marși așa. Bun găsit, jupâne! Bună, flăcăule. Dar ce vânt te aduce pe la mine? Păi, am auzit că ai nevoie de un argat. Am. Și cum te văd, băiat, zdravăn și isteț, să încercăm, să vedem. Da, jupâne. Încercarea moarte n-are, nu? Bine, bine. Și câtă simbrie ceri? Păi, cât îi vrea dumneata să-mi dai, după faptă și răsplată. Bravo, bravo, băiat. Îmi place de tine că știi ce vrei. Da. Numai pentru ca treaba noastră să meargă bine și să ne înțelegem totdeauna amândoi, trebuie să facem o învoială scrisă. Ce învoială, jupâne? N-avem voie să ne supărăm unul pe altul. Aha. Și dacă tu o să te superi vreodată pe mine, așa, eu am dreptul să-mi scot cu cuțitul o curelușă de pe spinarea ta. Aole. Și dacă mă-i supăra eu, îmi faci la fel. Ne-am înțeles? Da, jupâne. Învoială mai dreaptă nici că se poate. Atunci fie binevenit și pune-te pe treabă. Da. Iar anul tău, când o să-ți iei simbria, să știi că ți se împlinește în ziua când o cânta cucu în nucul ăla din curte. Aha. Bine, bine, jupâne. Așa să fie, că vorba aia, taci tu cuce nu cânta până vine vremea mea. Atunci să facem și înscrisul între noi. Că de vorba zboară și înscrisul rămâne. Să facem, jupâne. Bă, da, nici nu te-am întrebat cum te cheamă. Păcală mă cheamă, jupâne. Bine, mă, Păcală. Mâine, cum s-o crăpat de ziua, te duci să-mi aduci un card de lemne din pădure. Îți dau de mâncare la tine ca să-ți ajungă toată ziua. O pâine mare și o burdușică de brânză. Da, seara, când te întorci acasă cu lemnele, să ai grijă să-mi aduci înapoi și pâinea întreagă și burdușica de brânză neîncepută. Păi, ce, cum? Dar ce ai, mă, ce te uiți așa la mine? Parcă ai fi supărat. Eu? Vai de mine, jupâne, nu știi vorba românească. Cine ține supărare, parte de noroc nu are. Gata! Am ajuns și acasă. Ho, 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 ho! Bă, dar frumoase lemne ai adus, măi, Păcală. Brava ție!
Cum m-am priceput și eu, jupâne. Ai muncit din greu până să le tai, nu-i așa? Greu al ciorilor. Noroc că am avut mâncare destulă cu mine de mi-a dat puteri, că mâncarea face puterea, ai știut? Și ai mâncat toată mâncarea? Toată, jupâne, afară de firmiturile care mi-ar fi căzut pe jos pe acolo. Da, parcă ne-a fost vorba să-mi aduci și pâinea și burdușica de brânză întregi. Păi, întregi le-am adus. Poftim. Uite, pâinea neîncepută și burdușica neatins. De ce sunt așa de ușoare? Parcă n-ar mai avea nimic înăuntru. Văd că de la pâine n-a mai rămas decât coaja. Și de la burdușică numai pielea de deasupra. Păi dar dumneata cum credeai că o să le și mănânc și o să ți le și aduc pe urmă întregi acasă înapoi, da? La pâine am dat un cep de desubt și am scos tot miezul din ea. Și burdușichii de brânză i-am dat gaură și am scos toată brânza dinăuntru. Și în felul ăsta m-am săturat și eu și ți le-am și adus dumitale acasă întregi cum mi-ai poruncit. Cum? Ce? Cred că nu te-ai supărat pe mine, jupâne. Eu? Cum o să mă supăr, bă? Pentru un dumicat de pâine și o înghițitură de brânză. Nici precând nu-mi trece drăguț. Îmi pare bine că nu te-ai supărat, jupâne, că tocmai îmi trebuia o curelușă să-mi ascund briciul pe ea. În nădejdea curelușii de la mine o să-ți crească barba ca la Vlădiș, băiete. Deocamdată, mâine, cum s-o crăpat de ziua, te duci la Trăirat Grâul. Și mâncarea ți-o trimite nevastă mea la Arie. Am înțeles, jupâne. Seara s-a lăsat pe Arie. Oamenii au terminat lucru, numai mâncarea lui Păcală n-a sosit. În schimb, sosește cecmănoiul, bucuros cum n-a mai fost el de multă vreme. Bună seara, Păcală! Bună, jupâne! Am venit să văd ce ispravă mi-ai făcut la Trăierat. Ei, uite-te și dumneata cât am trăierat, jupâne, și numai grâu ales ca în palmă, fără boabă de neghină, ca sămânța de sulfină. Da, brava ție, băiatule. Văd că și la asta ești priceput și mă bucur că am pus mâna pe un argat harnic ca tine. Da, mi se pare că nevastă mea s-a luat cu alte treburi și a uitat să-ți trimite de mâncare. E adevărat, da, nu mi-a trimis nimic. Bietul băiat, ai tot dreptul să fii supărat. Da, am, dar nu sunt deloc. Cum se poate? Ce, nu ți-a fost foame? Păi cum o să-mi fie foame dacă am mâncat pe săturate? Ai mâncat? Ce ai mâncat? Nu cumva era să rămân flămând cu atâta grâu pe mână. Dar ce, ai mâncat grâu crud ca orătănile? Nu, că nu sunt eu prost să-mi cadă greu. De dimineață am umplut un sac cu grâu și la prânz am mai umplut încă unul. Și ce ai făcut cu sacii? M-am dus cu ei la Lelea Veta, cărciumăreasa, i-am dat sacii cu grâu și ea în schimb mi-a dat mâncare pe săturate și de dimineață și la prânz. Cum? Că acum seara cred că o să-mi dea nevasta dumitale acasă. Netrebnicule, ai dat 2 saci de grâu pe un blin de linte? Și ce? Nu cumva te-ai supărat? Vezi că mâine e duminică și n-am pe ce să-mi ascund briciul, să mă bărberesc. Vezi, este treabă. Cum o să mă supăr eu, mă, pentru două sărăcite saci cu grâu. Păi tu să fii sănătos că m-ai supăra eu pentru o fleacă asta. A doua zi, după ce Jecmănoi i-a povestit nevestei sale de paguba pe care Păcală i-a făcut-o cu cei 2 saci de grâu, au hotărât să se descotorosească de asemenea podoabă de argat, drept care l-au chemat în pridvorul casei. Ascultă-mă, Păcală. Ascult, jupâne, ascult, că de-aia am urechi. Deși atât eu cât și nevastă mea suntem foarte mulțumiți de tine și de felul cum ai făcut toate treburile pe care ți le-am cerut, Sigur că... ne-am gândit
Să-ți dăm drumul. Nu mai ține margat că ne costă prea scump mâncarea. Îți dăm simbria pe un an înainte și du-te, mergi sănătos, adică. Sănătos. Vă mulțumesc de bunătate, dar eu nu pot să primesc simbria pe un an, când n-am muncit decât o săptămână. Dacă vrem noi, ce-ai tu cu paguba noastră? Nu se poate, cucoană. Nu mă lasă înscris unde zice că anul nu mi se împlinește decât în ziua când o cânta cucul în nuc. Și până acum nu l-am auzit cântând. Bine, atunci să-l faci șoban, bărbate, și să-l trimiți la oi. Să nu-l mai văd prin curte, că mi se face negru înaintea ochilor. Ai auzit, logofete? Da. Începând de mâine dimineață te duci cu oile la păscut. Te supără? Deloc, jupâne, o să fac așa cum îmi poruncești. A trecut o săptămână de când păcală-i cioban la oi. Și deși le duce la păscut, într-un loc cu iarbă grasă și deasă, oile, în loc să se îngrașe, au slăbit că de-abia se mai țin pe picioare. Neștiind ce să mai creadă, Jecmănoiul s-a hotărât să-l întrebe pe păcală, care tocmai se întoarce cu turma de la păscut. Jecmănoiul se cinstește cu o bărdăcuță de țuică în pridvorul casei, iar nevastă sa s-a urcat în pod să pui niște șunci de porc la fum. Bună seara, jupâne! Bună, țuiculița! Aia, nu mai bate șaua să priceapă iapa. No, că cucoana tot nu pricepe și tot nu o să mă cinstească și pe mine cu un ciocan de țuica. Lasă țuica și spune mai bine de ce mi-au slăbit oile, de umblă așa în papainoage și nu mai dau un strop de lapte. Nu mănâncă? Ar mânca ele, jupâne, dar n-au când. De ce? Păi ce fac toată ziua la pășune? Joacă. Oi să se joace? N-am pomenit până acum. Păi nu se joacă, jupâne, joacă! Cum adică joacă? Ia așa ca la horă. Ba și mai și. Se ridică în două picioare și joacă de se topește săul de pe ele. De-aia au și slăbit așa. Ce bă, nu ești de toate mințile? Ba sunt. Dar eu am învățat de mic să cânt la fluier. Și cum încep să le cânt de joc, gata. Încep să joace mai abitir ca fetele la horă. Astea se povești, bă. Nu, jupâne. Dacă vrei poți să vezi cu ochii dumitale. Ia să văd. Dar să știi că dacă mă minți... Te superi. No, te supărat, nu mă supăr. Dar nu-ți mai dau de mâncare o săptămână, să știi. Bine, să nu-mi dai. Hai, fetelor, hai, oițele tăi. Ia mă, Doamne, că așa minunății n-am mai văzut. Încep să joace oile. Na, că a început să joace și măgarul. Nu știu din țuica asta mi-o fi, dar parcă vine ce mie să joc. Uiu, așa mă, zi mă, hap, o să joc până o să crap, și pe loc, să răsară puștugioc, nevastă, fă, ieși în gura podului să mă vezi cum joc. Mai ceva ca măgarul care s-a ridicat în două picioare. Dar de ce rage așa măgarul? Nu rage măgarul, te-am strigat eu pe tine. Doamne iartă-mă, dar ce-am văd ochii? Joacă oile, joacă măgarul, joacă și bărbatul meu. Asta trebuie să fie sfârșitul pământului. Na, că vine și mie să joc. Foaie verde, floarea voastră! Joacă și tu, băi, nevastă! Și ia verde măr pe rod, numai să nu cazi din pod! Foaie verde și nu dau! Mă găsi jucatul rău! Și eu mai vede la mâie! Parcă am făcut pe sub tortuie! Așa mai! Zi-mă! Că de la mânta mea n-am mai jucat așa! Păcală, taci mă, nu mai cânta că-mi cade nevasta pe gura podului! N-a ca și căzut. Ce mi-ai făcut, blestematul? Mi-ai omorât nevasta. Și te-ai supărat, jupâne? Sigur că nu m-am supărat, dar m-ai lăsat văduvă. Că am căzut pe moale, bărbate, pe lâna oilor și n-am nimic.
dar pe ticălosul ăsta de păcală să nu-l mai văd, că mi-ies din minți. Bărbate, dă-i Simbria pe 2 ani și ducă-se învârtiște. Și pe 10 ani să mi-o dea cu coană și eu tot nu plec până noi auzit cucu cântând în frunziș, așa cum scrie la zapis. Deocamdată vă las să mă odihniți după atâta joc și cu coana și după căzătură și mă duc să închid oile. Hai, roițele taichi, hai la culcare! Hai că mâine iară să avem de joacă toate ziua! Hai că tu ciuci, măgăruși, hai! Toată noaptea bogătanul și cu nevasta s-au sucit și s-au socotit cum să facă să scape de păcală. Și tocmai când începea să se lumineze de ziua, jecmănoiul găsi ideea cea mai bună ca să se scape de el. Știi care e singurul lucru pe care l-avem de făcut, nevastă? Știu dacă mi-l spui. Să mă fac eu cuc. Cum adică să te faci tu cuc? Adică cuc. Ia că bine. Mă duc acum până nu se luminează bine de ziua și mă sui nucul din fundul grădinii. Mă ascund bine în frunze să nu mă poată vedea nici păsările soarelui și încep să cânt cum cântă cucu. Cucu, cucu. Pii, da bine cânti ca el. Dacă nu te-aș vedea că ești tu, zău că aș crede că îmi cântă cucu sub pernă. Dar tu, când m-ai auzit cântând, chem pe păcală și spui: auzi, cucu, păcală, așa. Acum nu mai poți să spui că nu ți s-a împlinit anul cum scrie la învoială. Uite Simbria și du-te sănătos. Aha. Și dacă mă întreabă unde ești tu? Îi spui că am plecat de cu noapte după treburi la oraș. Îți las înscrisul care l-am cu el să-l rupi și bani ca să-i plătești Simbria cât ți-o cere. Și gata, am scăpat de pacoste. Deștept ești, bărbate. Hai repede, fă-te cuc și sui-te în nuc. Cuc? Zis și făcut. Când s-a luminat bine de ziua, bogătanul era cuc în nuc și nevastă s-și făcea de lucru prin grădină. Păcală tocmai se spălase pe ochi cu apă proaspătă și se pregătea să plece cu oile, când auzi că îl strigă cineva din fundul grădinii. Păcală! Mă, păcală, mă! Ia vine ea să-mi ajut să întind frânghia asta de rufe, ia! Uite că am venit, Cocoană. Dar ce te-ai sculat așa cu noaptea în cap, Cocoană? Te-a apucat vrednicia? M-am sculat că a plecat bărbatul meu de cu noapte la târg după treburi. Și nu m-am mai culcat la loc. Cucu! Auzi? Cucu! Auzi, cucu, păcală! Cântă cucu în nuc! Auzi? Ia! Cucu! Ia, ascultă! Mare minune și asta! N-am mai auzit până acum cuc să cânte toamna. Fiindcă ăsta e cuc tomnatic. Știi, pe la noi cântă și dăștea câteodată. Așa că ți s-a împlinit anul, băiete. Spune ce Simbrie vrei să-ți dau și du-te sănătos. Uite și înscrisul, să-l rupem, că de acum încolo nu mai face nici 2 parale. Da, de unde ai știut dumneata că o să cânte cucul în nuc de-ai luat în sân înscrisul și banii pentru Simbrie? Păi, așa mi-a spus bărbatul meu când a plecat. Să-l iau am la mine, că poate te răzgândești și vrei să pleci de bunăvoie, chiar dacă nu o să auzi cucu. Da. Da, acum dacă l-am auzit, trebuie să plec, da. Păi... Da, al ciorilor Cocoană să cânte el toamna. Și mi se pare și cam răgușit. Parcă ar fi după chef. Nu, dar o fi un cuc bătrân. Bătrân? Dar ce faci cu RTV-ul ăla de luat și mână? Tare aș vrea să văd și eu ce neam de cuc o mai fi și ăsta și cum arată la pene. Aoleu, nu, Daniel, că nu poate să zboare. Nu? Cu atât mai bine. Îl prindem și îi dăm jupânului lapte de cuc la masă când se întoarce de la oraș. Nu, da, mă, că se scrie nucu și se schilotește cucu. Cucu! Ia uzi,
vorbește Cucu ca omul și aduce la vorbă cu jupânul. Ia să-i trag eu una în pene, să-i meargă fulgii. Nu, da, mă! Omor Cucu și mă lași vadul, Ce Cucoană? Asta-i pasăre măiastră. Ia să te... Gata, mi-ai rupt șelele, ticălosule. Aolă, ce-ai făcut, Mișelule? Mi-ai omorât bărbatul! Nu m-a omorât, dar de data asta îl omor eu pe el, nu mai scapă. Lasă bolovană de mână, jupâne. Nu-l las, să strivesc capul cu el, blestematule. Lasă-l că pe urmă sucezi mâna și nu mai ai cu ce duce țoiul la gură. Dăm drumul. Lasă bolovană. L-am lăsat. Așa. Poftim. N-am ce-ți face că ești mai tânăr ca mine, ești mai voinic. Aoleu, cum mă dor șalele, unde m-ai lovit cu reteveiul, tâlharule. Ce te-ai supărat? Da, m-am supărat! Aha, atunci ia scoate cămașa să-mi tai cureaua de pe spate cu cosorul, așa cum spune în scrisul. Hai, poftim! Tai-o, numai să scap odată de tine, că alminteri mă bagi în mormânt. Ai milă de el, păcălică, draguțații, nu-l jupui, păcălică. Da? Dar el cum a știut să-i jupoaie pe alții? Șargatului care a fost înaintea mea îi mai crește nasul la loc? Fie-ți milă de mine, măi păcălel, mă. Da, dar dumneata de când ești pe lumea asta, ai avut vreodată milă de cineva? Nu-mi tăia o curea întreagă din spinare, păcală, puiule. Înțeapă-mă numai o leacă și-ți dau tot ce-mi ceri. N-am nevoie de nimic de la un ticălos ca tine. Te iert de data asta. Dar dacă o-i auzi că te mai porți de azi înainte ca un câine cu oamenii nevoiași, să știi că mai dau eu pe aici, că păstrez înscrisul. În fața hanului, fetele și flăcăii s-au adunat ca în orice duminică la horă și la joc. Numai că joc fără lăutari nu se poate. Și lăutarii, tocmiți de hangiu din vreme, cine știe din ce pricină, n-au venit până acum. În locul lor însă, iată că se apropie Păcală cântând din fluier. Fraților, uite un cântăresc din fluier! Păi ăsta-i Păcală, argatul, nu șecarul! Eu sunt! Dar la el nu mai sunt argat. Dar cum așa? L-am băgat în cofă. Că vorba aia mai călărește și calul pe călăresc câteodată. Dar de joc știi să cânti, frățâne, că uite, nu ne-au venit lăutarii și n-a venit după ce jucau. Să încercăm, că meșterul nu scobește degeaba găurile la fluier. Atunci zine-o să ne dezmorțim, o leacă. Foaie verde, busuioc, hop și papele la joc. Și ia verde tristicele și puște trupele. Ați ascultat De-ale lui Păcală, scenariu radiofonic de Tudor Mușatescu. În distribuție, Dumitru Furdui, Cornel Vulpe, Ștefan Bănică, Aurel Ghițescu, Victor Handoca, Virginia Stoicescu, Nene Matei, Ion Dinu, Dem Rădulescu, Draga Olteanu, Sebastian Radovici, Alexandru Repan, Mișu Stoenescu, Paul Sava. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer George Buican. Regia de studio, Ion Prodan. Regia artistică, Mihai Zira, maestru emerit al artei.